Doamna director, dacă ne puteți spune despre investițiile în sănătate făcute de Consiliul Județean în spitale din Călărași, există aparatură, echipamente moderne care să trateze astfel de boli? Și doi, despre actul medical pe care l-ați constatat aici la noi în Călărași. La prima întrebare nu vă pot răspunde. Eu sunt manager de proiect, nu știu ce se întâmplă la nivelul județului Călărași ca și investiții în sănătate. Probabil că domnul administrator o să vă spună, dar pe partea a doua pot să vă spun că au fost consulturi profesionale, nu știu calitatea echipamentelor, dar calitatea diagnosticului și calitatea umană întâlnită au fost, nu cred că aș fi dorit mai mult. S-a încercat peste tot, începând de la consultul primar, de la medicii de familie, până la consultul de specialitate pneumologic, să vin în întâmpinarea nevoilor pacientului și să-i pui diagnosticul cât mai corect și fără să-l târi pe drumul sau când a fost nevoie de o trimitere, de exemplu, pentru că noi în proiect nu puteam deconta toate analizele pe care le avea de făcut, chiar dacă noi l-am depistat, să zicem, cu o tumoare mamară unui pacient, n-am putut să-l investigăm mai departe, că ne-ar fi tăiat banii pe care îi consumam de acolo. Dar nu puteai nici să-l lași așa. Și atunci navigatorul a făcut muncă voluntară pe bucata asta, s-a întors la medicul de familie, a discutat cu el, a planificat cum să-l ducă și cum să-l trateze pe mai departe pe pacient. Adică, ca și echipamente, probabil că sunt investiții peste tot, doar că uneori nu am ales aici să se facă CT low dose, pentru că, fiind o investiție mai nouă, au fost costuri mai mari. Și după cum știți, finanțatorul se uită și la raportul calitate-preț, se vrea să fie un preț mai mic. Și atunci am preferat să-i ducem la București, unde am putut să i-am planificat, le-am decontat transportul și... Dar înțeleg că este și aici, la o clinică, doar că asta e, am avut niște criterii. Și vreau pe domnul manager să vă spună despre prima parte cu investiții. Pot să vă spun că proiectul de sănătate pe care noi l-am, practic este un proiect de viață. Nu este nimic mai important decât sănătatea, dincolo de ceea ce rămâne în urma unei administrații. Sănătatea este ceva ce nu poate, este irreversibil. De aceea e vârful reușitelor administrației locale și un deziderat permanent în a schimba tot ceea ce nu ne-a plăcut în timp în sistemul de sănătate. Și am văzut ulterior că se schimbă destul de ușor. Doar să începi și să-ți dorești. Cu președintele Eliuță am pus cap la cap tot ceea ce înseamnă proiectarea unui sistem eficient de sănătate prin dotări, prin echipamente, prin aducerea sau și crearea unor facilități pentru specialiști care au venit. Unii aleg să plece, unii aleg să rămână. Dacă mergeți și dacă aveți timp la un moment dat să mergeți în Spitalul Județean de Urgență, să vedeți că este un șantier de 3-4 ani de zile. Practic fiecare corp de clădire este beneficiarul unui proiect pe fonduri europene de reabilitare și de creșterea eficienței în ceea ce înseamnă funcționarea unei unități sanitare. N-aș vrea să le număr, nu facem un bilanț la acest moment în ceea ce înseamnă echipamente. Lucrurile se văd cu ochiul liber, dar e clar că noi ne pregătim pentru 2024, dar nu trebuie să ne oprim aici, pentru că fiecare an trebuie să fii cu update-uri și să fii cu soluții noi la probleme pe care poate acum nici măcar nu le intuim. E o preocupare constantă și ar fi complicat să spun exact toate lucrurile pe care le-am făcut noi pentru a crește calitatea actului medical, că ne-ar lua foarte mult timp.